facilita colectarea deșeurilor destinate grovii de gunoi, s-a incorporat un mini-centru mobil de gunoi. Aici putem arunca deșeuri de mărime mică precum electronice mici și dispozitive de informatică, fluorescente și becuri, baterii de tipuri mici, îmbrăcăminte, plastic neambalat, capsule de cafea, separând cele din plastic și cele din aluminiu. Colectarea deșeurilor permite colectarea selectivă a elementelor care nu pot fi depozitate în containerele obișnuite, precum voluminoase, deșeuri de lemn, resturi de la grădinărit, uleiuri vegetale, deșeuri de construcții de molare și alte residuri specifice, precum residuri toxice și periculoase. Pentru binele nostru, reciclați bine!